suntem săraci plini de nevoi. Doamne, ocrotește-i pe români. Doamne, nu uita de noi, suntem săraci plini de nevoi. Doamne, ocrotește-i pe români. Săracă țară bogată, mult ai trăit supărată. Doamne, ocrotește-i pe români. Săracă țară bogată, iar trăiești tot supărată. Doamne, ocrotește-i pe români. cred că o să fiu un politician foarte bun pentru că nu știu să mint. Dar e foarte simplu. Trecutul meu e un trecut normal, firesc, un om care a trăit în România și am trecut prin bune și pe rele de când m-am născut până acum. Sonoiul chiar cu începutul să spun doar, de exemplu, în anul 1983, când după 3 ani de zile de școală militară, de maestru militar, am fost trecut în rezervă, fără să mi se acorde gradul de maestru militar, că nu aveam origini sănătoase. Așa erau timpurile, deci m-a chemat comandantul Pareș, generalul Pareș, Dumnezeu să ierte, și mi-a dat o cafea și mi-a spus: tinere, vreau să-ți dau o veste, dar nu e tocmai bună. Și mi-a spus că nici el nu înțelege de ce sunt trecut în rezervă. Eu am înțeles puțin mai târziu, din păcate, am trecut în perioada comunismului, că după ce m-au trecut în rezervă și am văzut că așa stau lucrurile, am încercat să plec din România, pentru că în România nu găseam serviciu. Deci nu găseam serviciu, cu toate că exista și un decret 53, dacă nu ai serviciu te băga la pușcărie, dar eu nu găseam, nu m-a angajat nimeni. Am primit o interdicție de 5 ani de zile, deci din 83, să nu pot să plec din România. Într-un final m-am angajat la un șantier 18 lucrări speciale și am fost repartizat la Canal Dunărea Marea Neagră și la metrou.
În condițiile alea, pe timpurile alea, munceam cam de dimineața la ora 5, plecam de undeva din București, din Crângaș, și plecam spre Budești, spre punctul de lucru și munceam până la vreo ora 8-9 seara. Am avut o altercație cu tovarășul Nicolae Ceaușescu atunci când a dat o dispoziție, el sau subalternii lui, în care cei din București nu puteau să cumpere decât 200 de grame de salam. Și la primul comandament care a venit pe șantier, că el venea mai mereu pe șantier la comandamente, i-am spus: toarșul președinte, mi-amintesc foarte bine, ați dat o dispoziție să nu poată cumpăra muncitorii decât 200 de grame de salam pe zi și oamenii ăștia muncesc 14 ore și nu este în regulă, la care Ceaușescu s-a albit pur și simplu și mi-a spus de față cu inginerii care erau acolo, inginerul Lungu, inginerul Baniță, Rădulescu, a spus următoarea frază, că el nu a dat ordin ca poporul să nu aibă mâncare. Și s-a uitat către Ion Teleagă, zis Dincă, și a strâns agenda și a plecat imediat de acolo și, drept urmare, s-a revenit la ordinul ăla pe toată România, deci nu a mai existat cu 200 de grame de salam, și acolo unde lucram ne-a făcut și un magazin în care muncitorii chiar găseau de mâncare și puteau să se aprovizioneze. Iar eu nu am pățit nimic decât o discuție cu colonelul Roșu, care răspundea, colonelul Roșu de la Securitate, care răspundea de noi. Am încercat în 88 să trec Dunărea pe la Cazane și am fost opriți la intrare în Oravița și ne-a dus la miliție, ne-a făcut percheziție, ne-a găsit dolari, ne-a găsit diplomele și ne-a întrebat unde vă duceți. Noi am spus că aveam o legendă în cap, noi mergem la târgul ăla, că pe timpul ăla exista un târg unde te duceai să cumperi Vegeta, ceasuri din alea electronice, ceasuri electronice cu melodii, vestitele ceasuri cu melodii, la care milițianul ne-a întrebat, bun, și cu diplomele astea nu puteți să cumpărați fără... Și ne-au întors la București cu dubele și din județ în județ și din județ în județ am primit numai... Așa am stat câteva nopți, ne-au ținut la securitate, pentru că eu trebuie să spun, chiar dacă nu am fost membru de partid, am fost secretar de UTC pe întrepriza construcții metrou, o întrepriză cu 4.000 de oameni, pentru că m-au ales oamenii și ne-au ținut vreo 4 nopți la arest, ne-au anchetat, pe mine mai mult, după care mi-au dat o muștruleală și a spus, domnule, dumneata, secretar de partid, unde vrei să pleci din țară și așa mai departe. Într-un final a venit Revoluția, unde am participat la baricadă în noaptea de 21 decembrie, am participat activ toată noaptea acolo și știu foarte bine ce s-a întâmplat. Cu Dan Iosif, da, deci... Seara nu, Dan Iosif Dincă, Dumitru Dincă, Calu și mai mulți revoluționari care au rămas și trăiesc și astăzi. Am rămas în Comitetul Central cu Ion Iliescu, pe care eu l-am băgat în Comitetul Central pe data de 22 decembrie și am rămas în Comitetul Central până pe data de 19 februarie, după care am fost trimis în Ministerul de Interne, eu împreună cu mulți tineri de acolo, din Comitetul Central, pentru a reforma Ministerul de Interne, minister care nu s-a reformat nici astăzi. În 2008 am fondat Sindicatul Național al Agenților de Poliție, care l-am urcat foarte sus. A devenit unul din cele mai mari sindicate din Poliția Română, Federația Alexandru Ioan Cuza și în 2016 ministrul de atunci, vicepremierul României, pentru că am reușit
cu greu, cu mare efort, ca polițiștii să fie plătiți pentru sâmbete, duminici, sărbători legale. Vicepremierul de la acea vreme a dat ordin să mi se întocmească 3 dosare penale. Domnul Oprea, da. Gabriel Oprea i-a dat ordin celui de la 2 și un sfert, adică domnului Nicolae, ca să fiu foarte clar, să-mi facă 3 dosare, lucru care s-a și întâmplat. În 2016 am fost dat vreo 2 zile la televizor la dumneavoastră cu breaking news că sunt cel mai mare infractor, după care în mare parte au distrus organizația sindicală, pentru că au pus pe cineva și, mă rog, așa e. Ăsta a fost scopul. După care, după 6 ani și 3 luni, statul român îmi spune, printr-o ordonanță de clasare, că Surugiu Iulian nu a săvârșit nicio infracțiune, dar timp de 6 ani de zile numai eu știu prin ce am trecut, dar mulțumesc lui Dumnezeu că sunt sănătos. Și înainte, cu vreo 2 ani de zile, am început să, văzând că oamenii ăștia în politică nu duc România nicăieri unde ar trebui și unde merită România să ajungă, am fondat împreună cu 2 colegi Partidul Patrioților. Astăzi vom face organizație județeană pe Timiș, organizație municipală pe municipiul Timișoara. Mâine facem organizație la Caransebeș, organizație județeană. Sâmbătă viitoare, pe 10, mergem la Milano, unde facem organizație pe Italia. Până pe 20 decembrie facem organizație județeană pe Dâmbovița și tot așa. Acum am ajuns la 20 și funcționăm foarte, foarte bine, mulțumesc lui Dumnezeu. Și ceea ce vreau să spun, că oamenii își doresc într-adevăr, cu toate că oamenii, să știți că au fost mințiți 10 de ani de zile la rând. Au venit, au promis și n-au făcut nimic. Din păcate, asta e realitatea și există un trend în care oamenii își doresc un partid curat și eu cred că poate funcționa și un partid curat. Nu știu, ne-a indus cineva în capul nostru că cei care fac politică sunt numai hoți. Eu nu sunt de acord cu această părere și cred cu tărie că acest partid va dănui sute de ani cu oameni curați, care se gândesc la oameni în primul rând, la țară, la limbă, la tradiții, la ceea ce se întâmplă pe plan internațional și așa mai departe. Deci eu cred că se poate. Nici vorbă să ieșim din Uniunea Europeană, pentru că e o utopie lucrul ăsta ce mă întrebați dumneavoastră, iertați-mă, pentru că România e în Uniunea Europeană de când funcționăm noi aici. Deci noi suntem în Uniunea Europeană în 2004, când la preaderare, doar s-a înfăptuit ceea ce noi meritam de mult. Da? Haideți să nu uităm că, da, sper să nu greșesc, că în Timișoara a fost primul oraș electrificat, nu? Dacă mă gândesc bine. Da? Deci noi suntem în Europa de mii de ani. Despre ce vorbim? Nici vorbă, din contra. Eu vin aici și lucrăm acum pentru că începem să avem alianțe cu alte partide din Uniunea Europeană și ne gândim să contribuim și să construim o Constituție a Uniunii Europene. Pentru că, vedem, parchetul Uniunea Europeană deja funcționează, dar nu avem o Constituție a Uniunii Europene, lucru care trebuie înfăptuit. Da? Că de aia, ca să putem să funcționăm normal, să avem și noi drepturi, ca cei toți din Uniunea Europeană, trebuie să existe o Constituție, nu? Și atunci lucrul ăsta îl vom face. Noi deja începem să o creonăm. De exemplu, noi avem prima alianță făcută cu Partidul Popular din Spania. Da? Deci avem prima alianță deja făcută. Urmează să mă deplasez împreună cu prim vicepreședintele, să mergem să facem alianță și la nivel central. Ei acolo deja colaborează, s-au unit, lucru care îl facem fiecare țară. Pentru că asta ne dorim. Targetul nostru e că până pe 31 mai să avem acoperite organizațiile județene în toată România, orașele, municipiile și comunele mari. Eu sper că cu ajutorul lui Dumnezeu și ajutorul
oamenilor în 24 să participăm la toate alegerile fără niciun fel de problemă, cu oameni noi, curați, care iubesc România. E greu de spus. Acum, iertați-mă, sunt doar la muncă. Înființez organizații, muncim din noapte în noapte, că pentru ca să poți să ajungi să faci o alianță cu cineva, îți trebuie o infrastructură. Nu vreau să mă trezesc cum s-au trezit alte partide. Unele au avut noroc după Revoluție și aici mă refer la FSN, care s-au transformat în partidele existente și au avut noroc, pentru că tot românul s-a înscris ori în PSD, ori în PNL, până la urmă, sau PDL, PMP, ce au mai fluturat și lor. Iar aici vorbim de un partid nou, cu oameni noi care n-au făcut politică, și e foarte greu, adică e foarte multă muncă, iar după muncă, ca în orice activitate, vor veni și rezultatele. Eu sper să ajung să-și dorească celelalte partide să facă alianță cu noi. Asta îmi doresc și eu cred că așa o să se întâmple, pentru că mi s-a mai spus, apropo din asta, domnul Ludovic Orban, pe care îl salut și îi mulțumesc că s-a gândit atunci la mine când era prim-ministru, m-a oferit un loc eligibil pentru senatori, atunci când l-a luat PSD-ul pe Dumitru Coarnă. Și am răspuns atunci și am mulțumit și am spus că dacă voi face politică, voi construi o construcție nouă cu oameni noi. Lucru care s-a întâmplat și se întâmplă. Da? De aici trebuie să pornim. Pentru că cei care au făcut politică doar s-au căpătuit în mare parte. Vorbind de membri, nu au nicio vină oamenii ăia, că nu au avut nicio altă alternativă, dar vorbind de politicieni la nivel înalt, care au decis soarta României, îmi pare rău, nu au ce să caute la noi în partid. Pentru că rezultatele le vedeți și dumneavoastră și le vede întreaga României timp de 32 de ani. Deci rezultatele noastre suntem undeva unde n-am avea ce căuta. Pentru că România și românii au un potențial sau avem un potențial extraordinar pe care nu l-am fructificat în interesul nostru. Nici vorbă. Păi au plecat, nu știu, cred că 8 deputați de la AUR și au dorit să vină la noi și le-am mulțumit, nu. Pentru că când primești pe cineva și îl curtezi, omul ăla nu mai muncește și visează altceva. Nu, noi suntem la muncă și eu sper că după muncă multă vor veni și rezultatele, nu numai pentru oamenii care muncesc, pentru întreaga populație a României. Mulțumesc mult, Marieta! Eu o să fiu extrem de scurt, pentru că nu știu unde fiecare la petrecere ați ales să veniți alături de noi, lucru pentru care vă mulțumesc, îți mulțumesc ție, Marcoci. Așa, eu sunt convins că tu ai să mai convingi cel puțin câțiva timișoreni că facem lucruri bune. Despre mine ce să spun? Că nu prea multe ce să spun. Sunt un om obișnuit care am trecut prin bune și prin rele. Dacă vreți dumneavoastră să mă întrebați, eu vă stau la dispoziție. Sunt oameni aici care mă cunosc de foarte mult timp. Aici mă refer la domnul Nicolaescu, la domnul Marcoci și ceilalți din stafful nostru. Puteți să mă întrebați orice, o să fiu sincer, de asta am spus că nu o să ajung un politician probabil bun, că nu știu să mint. Am trecut ca fiecare, prin bune, prin rele, am păcate o grămadă, să nu credeți că sunt un om fără de păcat. Am avut această idee cu Partidul Patrioților, pentru că timp de 32 de ani niciun om politic care a guvernat țara asta nu s-a gândit să facă o structură de acest fel, pentru că în mintea mea când am hotărât să dau numele Partidului Patrioților, asta implică foarte mult. Deci eu nu cred că cineva de la masă de aici, cel puțin, nu își dă seama câtă responsabilitate numai numele partidului. Că altfel eu sunt convins că politicienii ăștia îl luau de foarte mult timp. Mă bucur extrem de mult că
Eu, repet, am avut doar ideea venindu-mi acum vreo 2 ani și ceva, când domnul prim-ministru Orban m-a chemat la dânsul, eu fiind atunci într-o situație mai specială, m-a chemat și mi-a spus: domnul Surugiu, PSD-ul a luat pe domnul Coarna, noi vă oferim un loc elegibil pentru deputat, senator, vă alegeți ce vreți. Și răspunsul meu în cabinetul primului ministru a fost: domnul prim-ministru, mă onorează, vă mulțumesc că v-ați gândit la mine, dar dacă o să fac vreodată politică în România, zic, o să o fac într-o construcție nouă și cu oameni noi. Să fiu bineînțeles, deci nu am nimic cu cei care au făcut, Doamne ferește, politică până la un anumit nivel. Dar, cel puțin cât eu o să fiu președinte la partidul ăsta, cei care au distrus România nu au ce să caute în acest partid, pentru că rezultatele, în urma a 32 de ani de politică, le vedem cu toții. Prințul ăsta mic, dacă mergem în această direcție, nu are niciun viitor. Va fi nevoit ori să muncească pe un salar mizer, ori să-și ia traista în băț și să plece din țară. Eu am copiii mei aici, în țară, am nepoții mei care doresc să rămână în țara lor, nu să plece. Că eu sunt convins, pentru că am fost în diaspora, chiar săptămâna viitoare mergem în Italia și facem organizații în Italia, în Milano, și foarte mulți români de acolo nu și-au dorit să plece. Îmi spun: domnul președinte, dacă în România am avea salariul de 1200 de euro și am găsit un stat civilizat, ne-am întoarce și pe jos acasă. Dom'le, deci sunt vorbele lor, eu doar citesc din amintiri. Deci asta spun, toată lumea sau marea majoritate își doresc să vină în România, să muncească aici și să trăiască. Dacă intru în politică acum, să încep cum au distrus, cum muncesc 5 milioane de români în toată Europa, în loc să creștem noi producția aici, să creștem PIB-ul, să discut acum despre educație care au distrus-o, despre sănătate. Mai bine încercăm de la dumneavoastră să aflăm, dom'le, ce mai merge bine în România. Că totul merge foarte, foarte prost. Și mă bucur enorm că această idee a prins. Mă bucur enorm că am început deja și cred că ne apropiem de 20 de organizații județene solide. Lucrăm la infrastructură foarte mult, pentru că un partid, în mintea mea, trebuie să aibă o infrastructură solidă. Și știu bine de la sindicat, Marcoci, da? Pentru că se chinuie ăștia după ce m-au arestat pe mine în 2016 și acum să distrugă snapul și mai sunt vreo 2000 și ceva de membri, da? Fără președinte. Deci și atunci eu cred că ideea asta va prinde. Și văd oamenii, cu toate că toți sau marea majoritate s-au săturat de promisiunile politicienilor timp de 32 de ani, vin alături de noi. Și uite, și aici în sală sunt tineri, da? Lucru care mă bucură extrem de mult. Am făcut acum 2 săptămâni acțiune în București și am avut studenți lângă noi, care vin și spun: dom'le, nu vrem să plecăm. Deci și lucrul ăsta am făcut un bulgăraș mic, acum a început deja să se rostogolească. O spun și trebuie să spun, probabil, când ne vom dezvolta și vom prinde mai multă putere, vor fi și oameni care se gândesc doar pentru ei. O spun aici în fața dumneavoastră și o repet. E firesc, normal, că după muncă multă să vină și rezultate. Nu poți să muncești mult și să nu ai rezultate. Dar dacă cineva vrea doar să profite la un moment dat, să plece din partid acum, că e mai bine, sau să nu vină. Da? Pentru că dacă noi nu vom reuși să schimbăm mentalitatea și să mergem în aceeași direcție că partidele, dom'le, vine la guvernare și nu mă fură, eu nu știu să fur. Să nu furați niciunul cu mine, că ne ducem la pușcărie toți. Deci mă prinde. Nu știu. Deci la revedere, drum bun. Deci nu, furtul îl dăm deoparte. Și România, repetau, România și noi români avem un potențial uriaș în orice domeniu.
Ne-a dat Dumnezeu țara asta. Ce n-avem noi în țara asta? De toate avem. Avem absolut de toate. Bun. Dacă vreți pe parcurs să mă întrebați, vă rog frumos, vă stau la dispoziție cu tot. Încă o dată vă mulțumesc și cu permisiunea ta, Marieta, îi dăm cuvântul domnului prim vicepreședinte Birică, profesor universitar în drept. Dânsul și cu o echipă deja începe să lucreze la un program pe mai multe segmente, pentru că consider și acum chiar că toți care au venit la guvernare au avut proiecte și programe pompoase, dar n-au mai făcut nimic. Din momentul ăla au uitat. Îmi venea într-o noapte pe sub plapum acolo, când mă gândesc câteodată când mă ia somnul, să mă duc în campanie și să zic, bă, nu vă promit nimic. Și să fac ceva. Că oamenii ăștia, din păcate, au promis și n-au făcut nimic. Eu, dacă ne ajută Dumnezeu, am mers pe ideea asta că dacă putem să mișcăm țara 100 de metri în față, eu sunt mulțumit. Repet, ce vreau eu să vă transmit? Domnul președinte a creionat în linii mari și v-a transmis ideea și orientarea partidului. Eu doar îmi permit să completez puțin și să vă spun că suntem un partid de centru, un partid de mediere socială. Promovăm cultura, promovăm și vrem să fim acolo unde ne-am născut și unde am crescut, în Europa. Faptul că ne numim o zonă, România, o țară cu denumire geografică România, e foarte bine. Vrem să conservăm obiceiurile, valorile, credința, indiferent de opțiunea fiecărui cetățean, fiecărui locuitor cu o anumită origine. Deci noi nu vom agrea și nu vom accepta, pentru că zona asta aici, Banatul, are o chestiune foarte specială. Știe să selecteze. Știe să se izoleze când este cazul. Au un fel de comportament echilibrat. Și n-am venit aici să vă perii. Ăsta e adevărul. E o realitate. Vrem mai bine. Toți vrem mai bine. Toți vrem să fim mai fericiți în viața asta, să trăim azi. Vedeți dumneavoastră, tot ce s-a întâmplat până acum, partidele astea politice, analiza și așa mai departe, trebuie să o facă istoricii, oamenii de cultură, ziariștii de profesie pe anumite domenii și așa mai departe. Noi trebuie să ne facem treaba noastră de politicieni. Și cei care vin lângă noi să vină cu idei, cu propuneri. Noi suntem foarte deschiși. Adunăm toate propunerile, toate ideile, le punem acolo într-un coș și le aruncăm. Nu. Le punem sare, să se strice, da? Nu. Noi vrem să scoatem esența, noi vrem să aducem noutatea, să o adaptăm la condițiile existente. Cei care au venit până acum au dat deoparte bătrânii. Termenul ăsta de bătrâni e urât. Termenul ăsta de segregare socială sună sub orice formă. Cum vreți dumneavoastră să o catalogați? Eu nu vreau să mă exprim. Asta vrem să facem noi. Să punem în valoare, indiferent de vârsta a cetățeanului, a omului, a pământeanului, valorile lui. Să le păstrăm așa cum sunt. Să le folosim. Să-i punem pe acei oameni care gândesc pentru noi și pentru societate și pentru bunul mers, da, al vieții, să îi folosim la maximum până pleacă dintre noi. Deci nu-l izolăm, că e pensionar, la revedere. Nu. Am limitat anumite poziții sociale, profesori, i-am scos din universități la o anumită vârstă, deși el are multe de spus. Polițistul, l-am eliminat. Să formezi un om de echilibru social, să formezi un om în administrație, îți trebuie niște ani. Noi scăpăm de ei. Există și o altă parte urâtă. De exemplu, în zona asta medicală, sunt anumiți
profesori, să spunem, sau medici celebri, care izolează tinerii. Din cauza asta pleacă. Nu că nu avem ce să le oferim, avem ce să le oferim. Nu-i acceptă lângă ei, pentru că au rămas cu metehnele alea vechi. Și nu vreau să mă exprim aici. Când promovăm zona asta de tineret, să o integrăm și noi să fim cei care le dăm ideile de echilibru social. Asta trebuie să căutăm noi. Să nu fim răi, să nu fim capacitați de puterea noastră de decizie în societate. Asta ar trebui să facem și noi asta vom face și asta vom promova. Vom elimina inechitățile sociale. Dacă sunteți de acord cu mine, veniți cu noi. Și din cauza asta cred că și sunteți aici cu noi. Vă mulțumesc. Numele meu este Dan Alecu. Să mă prezint înainte ca să știți dumneavoastră câte ceva despre mine. Sunt căsătorit de 33 de ani. Am doi copii. Să vă spun, iartă-mă, dar eu am fost căsătorit de 5 ori, de asta m-am spus la Actualmente lucrez la Consiliul Superior al Magistraturii, tot de 30 de ani în sistemul juridic. Ce m-a făcut să vin alături de această echipă minunată a patrioților? Faptul că cei doi copii, fată și băiat ai mei, nu au locuri de muncă. Deci locuri de muncă, exact ce au spus și colegii, nu se găsesc sau nu se vrea în România și unde să duc numai pilele, relațiile, deja locurile sunt ocupate. Mi-a venit băiatul și mi-a spus: tată, unde pot să mă angajez, unde pot să lucrez, să ajut ca părinte. I-am oferit șofer, zice, păi da, 2000 de lei ca să stau și cu chirie și cu alea și cu prietena, nu mi-ajung banii. Fata mi-a spus: domnule, n-am decât să plec în Italia, să stau să muncesc. Băiatul în Spania. Am zis, nu se poate, într-o țară atât de bogată, într-o țară atât de frumoasă, într-o țară în care eu cel puțin am muncit atâția ani de zile, am făcut o casă, să fim o familie unită, strânsă, echilibrată, nu se poate datorită celor care ne conduc și ne-au condus până acum. Ca exemplu îl putem da pe ex-președintele Traian Băsescu, în care s-a gândit el că foarte bine pentru țară de ne-a tăia pensiile și salariile, da? A zis, dom'le, asta e soluția lui. Nu, a găsit o soluție foarte proastă în momentul acela de a tăia pensiile, salariile. După momentul tăierii, oamenii au început să discute, să vorbească, să revolte și varianta lui care a fost: puteți pleca din țară, Europa e mare. Asta nu este o soluție pentru niște oameni care conduce și a condus România. Ne-am gândit că alături de echipa patrioților să schimbăm lucrurile în binele tinerilor, și mă bucur foarte mult că sunt tineri și oameni mai trecuți prin viață, că altfel noi, cei de generația noastră, nu știu dacă o să mai avem pensii. Dacă tinerii vor pleca, pensiile noastre nu vor mai fi. Cred în echipa condusă de domnul președinte Iulian Surugiu, cred și în echipa condusă de la Timișoara că ne vom ridica și în celelalte organizații pentru un trai mai bun în România. Așa să ne ajute Dumnezeu. Sunt mai apropiat de organizația Timișoara decât am fost de multe organizații pe care le-am constituit în acest partid, având în vedere relația mea veche de prietenie cu Marieta, cu domnul Pan, cu domnul Soica, ne cunoaștem de foarte mult timp. Am încercat să mai facem câteva acțiuni tot pentru binele acestei țări. Nu am reușit, s-a dovedit că ne-am orientat greșit. În momentul în care m-am întâlnit cu domnul președinte Surugiu, eram ferm convins că nu voi mai activa în niciun partid politic, nu îmi mai doresc să fac acest lucru. Am vorbit cu domnul Surugiu și din momentul în care am plecat de lângă domnia sa, am spus, da, mă voi implica în acest partid. Am găsit o cu totul altă mentalitate referitoare la politică. Este
cu totul alt stil de a face politică, o politică făcută cu oameni, pentru oameni, printre oameni. Agenda politică a partidului nostru este agenda politică a cetățeanului, pentru că am văzut și vedem de foarte multe ori agenda politică a zilelor noastre, a politicienilor aflați în acest moment la conducere, nu corespunde cu agenda cetățeanului. Prioritățile lor sunt cu totul altele decât prioritățile cetățenilor, dar, spre surprinderea noastră, în momentul în care ajung în fața electoratului, își dau seama de realitate, își dau seama de agenda cetățeanului, pe care, bineînțeles, o umflă. Și noi, de foarte multe ori, am fost obligați să votăm răul cel mai mic. Deci să nu să votăm pe cel care merită să ajungă acolo, ci să votăm răul cel mai mic. Sperăm că odată cu înființarea partidului nostru românul să nu mai fie nevoit să voteze răul cel mai mic, să voteze un partid care într-adevăr are un program politic bine stabilit, o agendă care să fie concurentă cu agenda cetățeanului și să facă ceea ce își propune să facă. Sunt convins că la Timișoara organizația se va dezvolta foarte bine. V-am spus, cunosc o mare parte dintre colegii dumneavoastră și pe cei care nu sunt prezenți aici în sală, pentru că așa a fost situația, a fost pusă într-o zi care a venit după niște libere, dar eu sper și sunt convins, v-am spus, că dumneavoastră veți face o figură frumoasă și veți fi una dintre organizațiile fruntașe ale Partidului Patrioți. N-am nicio politică, că pe o politică simplă, românească, da? Dumne, ce trebuie unui cetățean? Nu, fraților, îi trebuie un salariu decent, îi trebuie să aibă și el o mașină, trebuie să-și permită și el să-și crească copiii bine sănătoși, un sistem medical, nu cum este nenorocirea asta de sistem medical, că funcționăm până la urmă mai mult pe o fundație a lui domnul Arafat, da? Unde s-a investit zeci de miliarde de euro într-o fundație, da? Lucru care nu-i corect și ambulanța s-a dus de râpă, adică trebuie niște lucruri îndreptate, da? Și se poate omul să meargă și el în concediu odată vara, odată iarna, da? Că, haideți să fim serioși, că românul, dacă are strictul necesar, nu-i chiar atât de pretențios. Dar să vii tu acum să-mi spui că îmi stingi lumina, da? Și tu numărești capacitatea de producție, parcă ești legat de mâini și de picioare și inventezi chestia aia că nu-ți dă voie Uniunea Europeană și la 3 zile vine funcționarul de la Uniunea Europeană și le spune cu subiect și predicat: bă, noi Uniunea Europeană nu v-am spus să faceți lucrul ăsta. Deci mințiți cu bună știință despre ce vorbim. Chiar ieri la televizor le-am spus: bă, fraților, dar dacă aveam industria din 90, de unde luam energie, mă? De unde luam energie atunci? Și prețul ăsta care a ajuns energia electrică, păi s-a scumpit vântul, s-a scumpit apa. Nu. Sunt doi dragi de frați, nu știu cum îmi scapă acum, care au calculator și 2 fătuși din alea și vând energie de vreo 7 ani de zile și au făcut profit 680 de miliarde de euro, da? Pe spatele cui? Păi tu care ești la guvernare, ești prim-ministru, tu care ești în Parlament acolo, tu chiar nu vezi lucrurile astea? Nu interesează, din păcate. Iertare, Mareta. Asta mi-a trecut prin cap și am zis. Deci... Și eu la fel, parcă n-am mai avut chef să mai ne băgăm într-un partid, că partidele, chiar le ziceam și lor, cât de mic, un partid de multe ori se luptă pentru lucruri care încearcă ei să le manipuleze, să o mică forță, să prindă. Și pur și simplu n-am mai pus să mă bag, dar cred că încă mai încercăm ceva, încă mai încercăm și sper să reușim. Acum, adevărul este că chiar mă uitam, a fi patriot nu se mai vrea. Acum, conceptul Uniunii Europene, toate cele se începe ca patriot să nu se mai iubești țara, ești liber să mergi în toată Europa, chiar am fost în Europa, am văzut ce se întâmplă cu noi, dar eu cred că e o greșeală. Cred că e o greșeală, încă
e nevoie să fim patrioți, să ne iubim țara. Noi românii, pentru că am plecat prin alte țări, ne-am cam pierdut noțiunea asta de a fi patriot, de a fi propria țară. Eu cred că se poate schimba. Acum, cum zicea domnul Surugiu, și eu sunt om de afaceri și știu ce înseamnă ori de câte ori. Accept un compromis, începi să fii legat de mâini și de picioare. Dacă accept să fii plătit de oamenii ăștia mari, nu mai poți să comentezi. În Germania, Austria, când vine și ți ia copii, pe mulți auzeam, că tu știi cât am alocația pentru copii? 2000 de euro, 1000 de euro. Dar când vine și îți bate la ușă și îți ia copilul din casă, vedeți cine plătește, ăla dictează. Sper ca și la noi în partid să nu veniți cu pretenția sau eu nu-mi doresc asta, să stăm să ne plătească alții. Da, poate să vină frații Dedeman, poate să vină oricine și să zic, uite, ești bani, noi te subvenționăm. Dar țineți cont de un lucru. În momentul când cineva îți dă un ban, are și pretenții. Asta e politica, asta e viața, asta e realitatea. Păi, da, dar eu cred că trebuie să ne schimbăm mentalitatea. Noi, ca și români, de după anii 90, am învățat niște lucruri. Ne place să furăm, de unde lucrăm să mâncăm, ceea ce e greșit. Pentru că eu dacă te angajez pe tine și mă furi pe mine, eu de unde o să ajung? Mă bagi în faliment. Sau, în cel mai rău caz, te dau afară. Vedeți? Cred că noi ar trebui să începem să ne schimbăm mentalitatea, să fim patrioți. Uitați-vă în Germania, Austria. Am fost pe o splendoare. Dar oamenii ăia sunt patrioți. Oamenii ăia știu. Eu mă duc și cumpăr numai de la frații mei nemți, austrieci. Am lucrat pentru italieni. Ei își aduc materia primă din Italia. Ei nu caută să iei din țara care poate mai ieftin. Nu, pentru că ei țin cont. Dacă eu cumpăr din Italia, dezvolt economia Italiei. Înțelegeți? Toate țările astea mari s-au dezvoltat pentru că au fost uniți. Nu-ți pierzi ideea că ești te întrerup. Deci, una din ideile mele așa a fost, haideți să începem să mâncăm românești. Și aici am spus și la televizor bazaconia asta, dar nu e o bazaconie, e un lucru bun și îmi doresc să se întâmple lucrul ăsta și au început toți politicienii, am auzit pe la televizor, trebuie să mâncăm românește. Dar ei n-au mai spus mai departe și nici eu n-am mai spus. Dumnezeu, dacă mănânc românește, asta înseamnă că însănătoșesc societatea, care noi mâncăm numai prostii. Dacă însănătoșesc, acum vorbesc cu sufletul, dacă însănătoșesc societatea, înseamnă că încep să-mi dispară farmaciile. Dacă mănânc românește, creez locuri de muncă și îmi rămân și bani în țară. Și drag să mă duc să locuiesc în orice sat din Ungaria, arată foarte bine. De ce? Pentru că sunt naționaliști. Da, exact. Vedeți, ei se luptă și pentru Transilvania. Deci sunt oameni naționaliști. Noi pentru ce luptăm? Noi dacă suntem în stare să ne vinem unul cu altul, să-l vând pe ăla ca să fie o bine. E total greșit. Eu cred că aici ar trebui să lucrăm, să inducem din nou această mentalitate de a fi patriot. Pentru că, vedeți și voi, Uniunea Europeană începe să... Da, Uniunea Europeană nu poate să-mi interzică mie să-mi iubesc țara. Nu poate să-mi interzică să-mi iubesc copilul ăsta, să-mi iubesc țara pe copilul meu. Da? Uniunea Europeană nu poate să-mi interzică în totalitate să nu mănânc românește. Da? Nu poate să-mi interzică să nu pup steagul românesc, da? Să nu-mi iubesc biserica. Da? N-au cum. Deci e simplu. Noi trebuie să ne organizăm. Asta depinde de noi, depinde de fiecare în parte, pentru că substraturile care ne se transmit, astea sunt. Iar la trădători pot să plece sau să nu mai vină. Deci, pentru că eu atunci când eram sindical, am avut ofertă de la niște servicii de $3 milioane doar să tac din gură. Să nu mai fiu atât de vocal. Înțelegi? Doar să tac din gură. N-am putut. Și am spus, domnule, mai bine lucrăm. O să dau în campanie cu subiect și predicat. Am spus, mai bine lucrez cu dumneavoastră corect, îmi spun ideile la negocieri, dumneavoastră mi-aduceți argumente, eu pot să accept că nu le știu pe toate, eu pot să fiu și prost câteodată dacă nu e niciun
dar îmi revin. E o dorință. Doamne ajută! Uite, încep să o iei pe calea cea bună. Da, din totdeauna cred că am fost pe drumul cel bun. Dorința e mai mișto. Ideea este următoarea. Dacă partidul pe care l-ați creat acum ar prelua 3 cuvinte pe care eu le am în suflet, în gând și tot timpul mă gândesc la ele, cred că aici va fi cheia succesului. Eu sunt tu. E simplu. E simplu. Eu sunt tu. Deci sunt 3 cuvinte pe care... Asta nu mi-a trecut prin cap. Dar e mișto, sună mișto. Le analizează cineva, așa, în adâncul lor, cred că ajunge exact, o să ajungă unde a spus și domnul mai înainte. Deci, sunt chestiuni foarte simple în viața asta. Eu, de exemplu, nu mai am timp de pierdut. Deci sunt pe o pantă de coborâre, nu de sănătate, de urăsc minciuna, urăsc furtul. Dacă veți fi, cum să vă spun eu, colaboratori în ghilimele ai minciunii și ai furtului, pe mine m-ați pierdut. Nu știi bine că eu nu. Știu. Și ca să fac o chestiune de genul ăsta cu Iulian Sulugiu, o să-l întreb, puteai să stai liniștit acasă cu ce ai? Te-ai complicat. Deci tu îți complici viața. Eram să spun o prostie, dar să registrează. Deci, dacă ai făcut asta, înseamnă că urmărești ceva. Și legat de tine am discutat cu un fost coleg de-al nostru, Gruia, care mi-a zis așa: când am avut nevoie de ceva, Iulica m-a ajutat. Deci pentru mine a fost important. De ce? După ce ai fost la mine, am discutat cu el despre... Nu e bine să mă laud și n-am făcut. Nu te laud. Nu, eu. Mi-a dat Dumnezeu, dar nu eu. Nu eu am ajutat. Dumnezeu prin mine. Am ajutat zeci de mii de oameni și ajută în continuare. Mulțumesc lui Dumnezeu că El face toate treburile astea, nu eu. Că n-am avut ce face, ți-am spus, tu ai mare dreptate. Nu vrei să știi ce zice Rodica de acasă. Da? După ce am construit sindicatul ăla, înțelegi, am luat bani de acasă, tu știi că am luat bani de acasă și am făcut un sindicat. Și în 2016 a venit mascații. Și acum am început cu partidul. Nici nu pot să reproduc ce pățesc eu, da? Da? Tu ai mare dreptate, că puteam să stau liniștit la mine acolo la Descani, dar m-am gândit și mă gândesc la oameni, la copiii ăștia mici, da? La nepoții mei, la nepoții noștri și, repet, România are potențial și merită mult mai mult. Și România și românii. E o idee, da? Tu ai dreptate că nebun că puteam să stau liniștit. Chiar așa nu am spus, dar am gândit. Și eu sunt pe aceeași pantă de coborâre, da? Nu mai urc. Cobor, că am 60 de ani, la revedere drum bun. Da? Deci finalul este începutul. Mă numesc Malgoci, ăsta e numele. Renumele, dacă l-am, îl veți putea constata în timp. Bine, îți mulțumesc mult. Conform statutului partidului, poate să fie preluată de către președinte sau persoană desemnată în biroul local. Bun. La nivel municipal, la fel vor fi 5 persoane. Numele le va citi doamna, pentru că am un defect, nu pot să descifrez. Vă rog. La organizația județeană, o să-i rog să se ridice în picioare, să se cunoască oamenii. Sunt propunere. Dănescu Marieta președintă, la vicepreședinți Nicolaescu Ion și Cherezi Adrian. Eu sunt. Secretar Lătătușu Roxana. Salut. Deci, momentan, este nucleul organizației județene pe care m-am gândit să-l constituim. Supunem la vot. Supunem la vot. Vot deschis. Nu am rost să ne mai... Este pentru. Este pentru. Dar ușor e cele împotrivă. Mă doresc succes din suflet. Eu mai repet o dată pe tine. Nu o să trădez niciodată nici pe tine, nici organizația, nici partidul, nici țara. Mai bine spun adevărul, îmi asum ceea ce spun și vă rog să faceți la fel. Da? Dacă greșesc, trăgeți-mă de mână și convingeți-mă, băi, ești tântelău acolo, trebuie altfel sau văd altfel. Stăm, discutăm pe argumente și putem să facem lucruri bune. Și vă spun de acolo și bănuiesc, Mareta știe, ne așteaptă bătălii crâncene. Crâncene. Pentru că oamenii ăștia când vor vedea că noi creștem
și ei se vor afla așa că sunt în pericol să-și piardă ceea ce privilegii, avantaje, nenorociri, nu o să fie ușor. Dar eu sper că cu ajutorul lui Dumnezeu ducem înainte. Vă mulțumesc! Prezentăm personajele care vor face parte și vor fi alese la nivel de municipiul Timișoara. Președinte Stoica Ionel, vicepreședinte Tana Marius și Mocopan Nicolae, secretar Belinda Ramona. Deci, vot deschis, mai ne trebuie un membru, doamnă, să facă parte din această organizație. O să-l alegeți dumneavoastră după ce ne constituim, să mai fie pentru echilibrul la vot, deciziile tale, să mai fie o persoană, da? O să-l alegeți dumneavoastră. Nu e nicio problemă, dar va avea calitatea de membru. Da. Bun. Cine este pentru? Abține? Împotrivă? Avem 3 împotrivă, doamnă. 3? Da. Deci, în unanimitate de voturi, ați fost aleși, vă urăm succes, vă felicităm și vă mulțumim din suflet că ați acceptat ideea să veniți în acest partid frumos și tânăr. Și mai am 2 organizații. Bravo! Deci am așa, organizația de femei. Vreau să fac propunerea și de astăzi să fie preluată de către Lăcătușul Roxana și Belinda Ramona, să vă rog. Și dacă sunteți de acord. În cadrul partidului. În cadrul organizației județene. Conform statutului, puteți desemna politic și va rămâne ultim. Deci eu nu o să mă mai înscriu în alt partid. Aici. Domnul președinte, îi mulțumesc efortul că a venit, vă mulțumesc dumneavoastră, le mulțumesc tuturor invitațiilor. Zic și eu ca fătului, iertați-vă, domnule Colescu. Da. Ăsta e jobul meu acum. Trebuie să fim, să convingem oamenii, poate toți sunt cu gândul la noi, dar poate cu sufletul în altă parte. Idei foarte bune. Pentru mine a fost o surpriză. Nu mă așteptam ca să fiu propus ca vicepreședinte. Eu am înlăturat cu drag și voi fi alături de acest partid, pentru că este primul și ultimul partid în care eu o să fiu înscris. Vă mulțumesc! Surpriză plăcută sau neplăcută? Plăcută că e cu sufletul. Da, da. Să moară și capra vecinului. După 90 s-a transformat. Să moară vecinul, să-mi rămână capra. Și acum idealul problemei este următorul. Să rămână varza nemâncată și capra sătură. La organizația județeană, aceleași lucruri vrem. Totdeauna am fost dezamăgit cu chestia asta, domnule președinte. Deja suntem dezobișnuiți sau ne-am obișnuit cu chestiile, cu cadolicisme din astea, cum vinea pe la țară, cu punguța, cu pozonacul, dacă vrei un metru de asfalt, vezi că se apropie botările și chestia asta. Noi încercăm. V-am spus și data trecută, având discuție la prima noastră întâlnire, am și punctat chestia că greu îi mai convingem pe oameni la ora actuală. De ce? Pentru că la câte partide am activat din 90 încoace, aceleași lucruri le-am spus la oameni că vrem să facem ceva. Din păcate, am fost foarte dezamăgiți de chiar liderii din conducere, în care ne-au, deci, au spus și au formulat multe întrebări și au avut ideal că facem și realizăm și până la urmă ne-a lăsat baltă și au plecat. Au făcut și au realizat pentru ei. Pentru ei, da, din așa. Noi chiar ne-am, și eu am zis ca domnul Nicolescu, chiar e ultimul parte, că deja m-am săturat să umblu prin țară. Dar este și primul, am spus. E diferență. Corect. Am fost prin țară, am fost la congrese, am fost la o reuniune, am fost peste tot, am susținut și banii proprii, banii mei de plus lunar, am contribuit împreună cu doamna Mareta, cu Adi, cu care a fost nucleul ăsta și până la urmă, vedeți și dumneavoastră, chiar vreau să le mulțumesc dumnealor că au fost alături de noi azi și în continuare să ni se alături cu propuneri, idei, cu oamenii să fie în prejurul
nostru, să ne ajutăm împreună, că nu mai așa. Exact cum spune, ce dai, aia ai. Doamne, nu uita de noi, suntem săraci plini de nevoi. Doamne, ocrotește-i pe români. Doamne, nu uita de noi, suntem săraci plini de nevoi. Doamne, ocrotește-i pe români. Săracă țară bogată, mult ai trăit supărată. Doamne, ocrotește-i pe români. Săracă țară bogată, iar trăiești tot supărată. Doamne, ocrotește-i pe români. Ne-au lovit valuri și ploi, și necazuri și nevoi. Doamne, ocrotește-i pe români. Doamne, când-i îndura și desfrântă țara mea. Doamne, ocrotește-i pe români. Ține-i, Doamne, în paza ta, ori și unde s-ar afla. Doamne,